Odată a mers la stareț un monah pe nume Ermolae, care era foarte simplu. Își pierduse ceasul și îl căutase peste tot, dar nu l-a putut găsi. După câteva ore, văzându-l mâhnit, starețul i-a spus: „Ei, părinte Ermolae, nu-i nimic. Putem să-ți luăm altul." „Știu că putem să luăm altul," i-a răspuns părintele Ermolae, „dar eu mă mâhnesc pentru că l-am târât după mine pe îngerul meu păzitor și l-am obosit." Uneori starețul, pentru a-l face să răbufnească, îl necăjea puțin pe părintele Ermolae. „Părinte Ermolae, știi glasurile?" „Eu? Cum să nu știu? Îmi rotunjez gura după cum îmi sună mie fiecare glas." Altădată părintele Ermolae a mers să învețe cum se țes flanele la războiul de țesut. Când s-a întors, starețul a întrebat: „Părinte Ermolae, poți să-mi faci o flanelă?" „Eu să nu pot? Cum să nu pot? Dacă bag suveica pe acolo și trag repede cu spata, flanela iese imediat pe dedesubt." Lângă stareț au venit să se supună și oameni culți și înaintați în vârstă, precum părintele Atanasie Valsamachis, farmacistul, părintele Atanasie Cabanos, medicul din Lavra, părintele Gerasim Menagias, chimistul, părintele Efrem, duhovnicul de mai târziu din Volos, și alții, dar în afara fraților care erau stabili, în obște veneau în vizită și mulți alții, iar unii dintre ei rămâneau mai mult timp. Starețul îi silea pe toți să facă o asceză aspră. De obicei le dădea o cutie de conservă cu puțin pozmac muiat în ea. Aceasta era hrana pe o zi întreagă. De asemenea le poruncea să urmeze rânduiala de rugăciune pe care el însuși o respecta. Toate slujbele trebuiau săvârșite cu șiragul de metanii și cultivată tăcerea într-o cunoștință. În realitate însă obștea se silea din greu să-l poată urma pe stareț, fiindcă acesta trăia o viață foarte înaltă. De pildă, starețul l-a întrebat odată pe unul din ucenicii săi: „Cum ai petrecut noaptea la rugăciune? Ai avut lacrimi sau vreo vedenie?" „Ah," răspunse acela, „m-au mâncat puricii." „Vai, pe cine am luat împreună cu mine? Ce fel de oameni am luat pe Aton?" Cei care voiau să devină pusnici aveau multă evlavie la stareț și bunăvoință, dar ca oameni înaintați în vârstă se îngreuiau să urmeze tipicul său atât de aspru. Astfel creau probleme, cerând pogorământ și schimbarea tipicului. Pe de o parte aveau dreptate, deoarece rânduiala starețului era foarte aspră, iar ei erau în vârstă. Pe de altă parte, ei singuri aleseseră să urmeze cel mai aspru mod de viață ascetică, cel din pustia Sfântului Vasile. Starețul, ca pusnic și isihas, nu ceda câtuși de puțin la cerințele ucenicilor săi. Cu toate acestea însă se mâhnea mult, fiindcă nici pe ei nu-i folosea. Nici el nu-și putea face în voie programul său ascetic. Pentru aceasta le și spunea: „Să plecați, părinților, mergeți în altă parte, căci eu nu pot să vă economisesc. Eu sunt isihast, nu vă pot purta." Aceștia însă cu niciun chip nu voiau să plece de lângă el, iar starețul se mâhnea mult pentru aceasta. Avea o mare dorință de a împărtăși și altora bogăția sa duhovnicească. Dar aceasta nu se face dintr-o dată în chip magic, trebuie și ucenicul să se ostenească pe măsură. Mâhnirea starețului pentru neputința duhovnicească a ucenicilor săi era nespus de mare. Într-o vedenie, starețul Iosif a auzit o voce spunându-i: „Ce folos că au dascălul înaintea lor, dar nu ascultă ce le spune? Care este folosul?" Atunci a înțeles din proprie experiență pentru care pricină marele isihas Calinic șovăia atât de mult să primească ucenici. Această mâhnire a starețului se vede din următoarele rânduri pe care le scria în acea vreme: „Văd sufletul meu mort și din această pricină suspin deasupra lui. Sufăr neliniștindu-mă pentru cele 9 suflete care mi împiedică calea. Fiindcă por răspundere și mă mâhnesc, căci alții erau anii aceia în care se dădeau monahilor putere și tărie." Trupul său istovit de reaua pătimire a ascezei devenise sensibil la boli și la osteneală. Singura lui mângâiere era credința și rugăciunea.
Dar și acestea, cu îngăduința lui Dumnezeu, s-au împuținat și atunci întristarea nevoitorului Iosif a ajuns la culme. Odată pe când se afla cuprins de o mare întristare din pricina celor spuse mai sus și se ruga cu lacrimi și cu durere în întuneric în chilia sa, a fost răpit în contemplație. Totul în jurul său a fost pătruns de o lumină mai presus de fire. Atunci l-a văzut pe Domnul viu și în mărime naturală, țintuit pe cruce, înconjurat de lumina cea necreată. Din preacuratele sale mâini și picioare curgea sânge cum belșugare. Și atunci Hristos și-a ridicat capul și l-a privit pe stare zicându-i: Iată câte am suferit pentru dragostea ta, iar tu ce suferi? Tu nu poți să rabzi o întristare. Apoi iară s-a lăsat întunericul. Odată cu aceste cuvinte, întristarea s-a risipit. Starețul s-a umplut de o bucurie și de pace și a început să verse râuri de lacrimi. Se simțea pătruns de dragostea lui Dumnezeu și se minuna de negrăitul pogorământ pe care acesta îl făcuse oamenilor. De atunci a primit o mare mângâiere în întristări, suferințe și ispite. S-a întărit sufletește și astfel a putut să-i poarte cu răbdare pe acești oameni până când ei singuri l-au părăsit. Părintele Gerasim se trăgea dintr-o familie bogată și cu renume din Atena. Studiile și le făcuse la Zurich. Acolo, fiind tânăr, la vârsta incertitudinilor, s-a clătinat în credință, fiindcă la acea vreme în universitățile apusene erau obligatoriu să se predea teoria evoluționistă, iar fără Dumnezeu toate sunt îngăduite. Mai apoi s-a încurcat cu spiritismul, această plagă demonică, însă Dumnezeu, din combinația acestor rătăciri, a scos ceva bun. Tânărul, Menangias, a cunoscut că exista lumea duhurilor și diavol. Atât de mult l-a înfricoșat aceasta, încât s-a întors cu toată puterea sa la învățătura evanghelică a lui Hristos. În 1905 și-a întrerupt pentru puțin timp studiile ca să se înroleze ca voluntar în trupele lui Pavel Melas. În 1920, la vârsta de 39 de ani, a mers în Sfântul Munte și s-a făcut ucenic al starețului Calinichi Sihastul. Din nefericire însă îl chinuiau 3 boli incurabile și fiindcă clima de la Catunachia nu l-ajuta, în 1925 starețul său l-a trimis la schitul Sfântului Vasilie, un loc uscat și liniștit. Starețul Iosif a ajuns acolo 3 ani mai târziu, adică în 1928. După câțiva ani, la îndemnul altor puznici, părintele Gerasim a mers la starețul Iosif și a mărturisit greutățile pe care le avea din pricina bolilor. Întâlnirea lor trebuie să fie avut loc pe la sfârșitul anului 1934. Starețul Iosif, de îndată ce l-a ascultat, l-a compătimit și i-a spus: Rămâi aici, căci pot să te ajut. Părintele Gerasim avea cu el și o valiză mică. Ce ai aici?" l-a întrebat starețul. Medicamente, Gheronda. Te vei face îndată bine, numai să crezi că Dumnezeu poate să te vindece. Să arunci toate aceste medicamente, sticluțele și injecțiile jos pe stânci. I-a spus toate acestea fiindcă și-a dat seama că era dependent de acele medicamente. Bine, Gheronda, dar îmi vine greu, i-a spus părintele Gerasim. Aruncă-le, i-a repetat starețul, și dacă o să iei ce-ți voi da eu, o să te vindeci. Gheronda, dacă nu voi lua medicamentele, voi muri. Am să spun și eu ce să iei și o să te faci bine. Și ce să iau? Să mănânc sardele necurățate, sărate. Împotriva tuturor argumentelor lui raționale, starețul i-a spus pe un ton apăsat: Trebuie să spui toată nădejdea în Dumnezeu și, lepădând cunoașterea medicală lumească, să urmezi credinței. Și în loc de 10 ori să mănânci o singură dată pe zi. Și dacă voi muri? Ca să murim am venit aici, nu-ți fie frică. Dar nu pot. Ei, atunci ce altceva să spun? Ori mă asculți, ori mâine dimineață pleci. Bine, Gheronda, dar eu am venit lângă tine ca să mă faci bine. Ți-am spus ca să rămâi aici, vreau de la tine 2 lucruri: să arunci medicamentele și să mănânci o dată pe zi. Gheronda, dar aceasta nu se poate. Foarte bine, fă cum te odihnește, dar în cazul acesta trebuie să pleci de aici. Nu pot, Gheronda. Starețul suferea mult, fiindcă nu reușea să-l convingă, căci nu voia nici să plece, nici să creadă. Astfel, prima lor întâlnire a rămas fără roade, deoarece părintele Gerasim înfrunta situația cu logica.
Și aceasta pentru că nu cunoscuse până atunci din experiență puterea credinței. Dar de îndată ce părintele Gerasim a mers la chiria sa, a văzut în acea noapte în vedenie pe îngerul Domnului care i-a poruncit să facă ascultare de starețul Iosif. Tot ce va spune, fă și te vei face bine. Când a auzit aceste cuvinte îngerești, a alergat îndată la stareț și a strigat, Gheronda, Gheronda! Tot ce-mi vei spune voi face. Vreau să faci ascultare începând de acum. Da, Gheronda, să fie binecuvântat. Au așezat îndată masa și i-au dat 3 sardele sărate pe care le-a mâncat cu tot cu cap. Iar Dumnezeu a găsit de cuviință să-l încerce doar 3 zile, fiindcă starețul se ruga neîncetat pentru el. După 3 zile starețul a văzut în vedenie că părintele Gerasim era încolăcit de la picioare până la cap de un balaur care voia să-l sugrume și striga cu disperare la stareț ca să-l izbăvească. Atunci starețul a ieșit pe balcon ținând în mână un porumbel și a spus, Gerasime, nu te teme, acest porumbel va veni să-l omoare pe balaurul care te sugrumă acum. Și precum a spus așa, s-a și petrecut. Porumbelul a lovit de 2-3 ori pe balaur cu ciocul în cap și l-a omorât. Când starețul și-a venit într-o sine, părintele Gerasim a intrat la el și a spus cu bucurie, M-am făcut cu desăvârșire bine, nu am cuvinte să-ți mulțumesc. Cele 3 boli au plecat, trupul meu s-a făcut cu adevărat ca cel al unui copil mic. La porunca starețului a aruncat în prăpastie cele 2 cutii cu medicamente. Din acea zi s-a izbăvit de boli și a mâncat odată pe zi. De atunci, părintele Gerasim a început să aibă multe evlavie față de stareț, dar și starețul îl iubea ca pe fiul său. Părintele Gerasim a ajutat mult Sfântul Munte în timpul ocupației germane, deoarece știa germană. A tradus epistola Sfintei Chinotite către Hitler, în care îi cerea protecția Sfântului Munte, fiindcă în acea perioadă exista un mare pericol care venea din partea bulgarilor și a italienilor, iar Hitler, răspunzând la această scrisoare, a trecut Sfântul Munte sub protecția sa personală. De asemenea, personalitatea sa puternică l-a ajutat să mijlocească înaintea germanilor și astfel a izbăvit pe mulți părinți de la execuție sigură. I-a ajutat și pe părinții de la Catunachia atunci când se primejduiau să moară de foame. L-a înștiințat pe guvernatorul german de la Caries, majorul G. Steger, iar acesta a trimis 3000 de ocale de grâu, pe care l-au împărțit puznicii de acolo. Însă atunci când părintele Gerasim a plecat de la starețul Iosif, s-a îmbolnăvit din nou. Văzând aceasta, s-a întors îndată la stareț și i-a spus, Gheronda, una din bolile pe care le-am avut a revenit. Ce gânduri ai avut înainte de a se întoarce boala? Iată, am avut următorul gând. Acum că ai aruncat toate medicamentele, ce vei face dacă te vei îmbolnăvi din nou aici, în pustie unde nu există medicamente? Asta a fost. Datorită necredinței tale te-ai îmbolnăvit din nou. Gheronda, te rog, fă-mă bine. Și altădată voi lua aminte să nu mai fiu puțin credincios. Nu, se vede că este voia lui Dumnezeu să ai această cruce. Îți este de ajuns că te-ai vindecat de celelalte 2 boli. Acum vei face răbdare ca să iei și răsplată. Și astfel a fost nevoit să iasă în lume ca să se îngrijească puțin de boală. Când s-a întors, a continuat să trăiască în acea pustie lipsită de mângâiere cu multă lepădare de sine și acrivie. În 1957, când starețul Iosif a aflat că părintele Gerasim a venit la mănăstirea Sfântului Pavel și că se afla în ultimele clipe ale vieții, a spus unui ucenic de-al său, Du-i acest postmac părintelui Gerasim și spune-i că îl trimit eu. Ucenicul s-a dus și i-a zis, acesta ți-l trimite starețul Iosif. Părintele Gerasim s-a ridicat și a întrebat cu uimire, Cine? Starețul meu? Știți ce stareț aveți? Sunteți fericiți. Nu voi uita niciodată șederea mea lângă el. Acelea au fost cele mai bune zile din viața mea. Cât am fost lângă el, am fost monah, îndată ce am plecat de la starețul Iosif. S-a dus călugăria mea. Apoi a spus cu lacrimi, să-i faci metanie din partea mea. Merită să consemnăm faptul că părintele Gerasim Menagias, în ciuda suferințelor pricinuite de bolile sale, a trăit viața ascetică cu multă acrivie și în tot Sfântul Munte ne-au rămas numai amintiri frumoase legate de el.